Felicitări! Felicitări! Sincer să fiu, vă admir, pentru că și eu am ajuns la o vârstă că trebuie să-mi dau jumătatea și e normal să am o familie. Hai, noroc! Noroc, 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 noroc! Hei, nu știi tu cât timp ne-a trebuit până să ne hotărâm la pasul ăsta? De ce? Păi fie, nu credeam că tu se numai jumătatea și noi nu eram decât un sfert. Deci ar trebui găsite celelalte două sferturi, nu? Cam așa? Cum adică? Păi, adică, știi, adică ar trebui să mai căutați un cuplu. Ca să fie totul clar, ar trebui să fie niște swinger. Surfer? Surfer. Swinger. Swinger sunt acele persoane care, deși formează un cuplu, nu doresc să se înșele unul pe altul și atunci aleg să înșele în grup. Deci să fiți patru, în total să fiți patru, doi cu doi. Ia voi să Eu n-aș face asta nici moartă. Da, dar e lucru cert că Moise nu fac așa ceva. Dar unde știi? Pentru că acolo, pentru mormânt, sunt mai multe cripte. Dar omul nu se mișcă, termină cu prostiile. De unde știi? Spiritele se mișcă și pot ieși din morminte. Deci se pot viziта unii pe alții prin tot cimitirul? Uite, să presupunem că moare o femeie mărită. Până moare și bărbatul ca să se ducă lângă ea poate să-și facă de cap prin tot cimitirul. Eu dacă o să-mi moară soțul meu, mă sinucid. Să nu cumva să-și facă el de cap cu cine știe ce prostituată până mă duc eu la el. Păi n-a zis popa la biserică, până moartea ne va despărți, după aia pot să fac ce am chef, ce poftesc. Aha, ai început să răstălmăcești slujba de la biserică, ca să mă înșel tu pe mine în continuare cu cine știe ce. Fii liniștită, popa a spus la biserică că nu ai voie să preacurupești. Nu dacă ai și alături o femeie atât de atrăgătoare. Dacă. Băi, eu m-am gândit la chestiunea cu morții și m-am gândit că așa ceva nu este posibil. Cum așa? Păi ce ne atrage pe noi din un punct de vedere erotic dacă nu împing în împățișarea? Corect. Păi morții sunt putrezi, urâți. Păi da, da. Voi n-ați observat că atunci când moare o femeie frumoasă, n-ați observat că prin cimitir șuiera și politice? Parcă, dar ce legătură are? Păi are legătură, pentru că vin spiritele din morminte și se bat, apoi să fie ea. Da, nu întotdeauna este un curent de aia la mormântarea unei tinere. Păi da, pentru că de foarte multe ori cele tinere au fost pândărite la autopsie. Dar terminați odată cu prostiile astea macabre, că mie deja mi-e frică să mă violeze cine știe ce mor prin cimitir. Corect. Păi, hai atunci să închinăm o cupă de șampanie în cinstea tinerilor căsătoriți. Cruce de piatră, casă de piatră, am vrut să zic, am rămas cu gândul la cimitir. Să fie. Casă de piatră și copii din fier beton. Eu vreau să am copii, ca să dau întrebuințare sânilor mei. Nu de asta sunt făcuți? În argumentarea ta este o filosofie atât de profundă.
Intenționat nu. Dar cine știe, poate că neintenționat am făcut eu ceva pe undeva. Și ce-au făcut mamele? Ce să fac? S-au căsătorit imediat cu foștii lor iubiți. Deci, vedeți, dragii mei, că eu încurajez căsătorii. Tu nu ai vreun copil pe undeva? Să nu aflu cine știe ce, că... Băi, eu sunt un cu cap, măi, nu am niciun copil. Unde e tine că ai cap? Ți-am spus că n-am niciun copil, e bine? E bine. Păi normal că tu n-ai făcut niciun copil, că ești bărbat, dar femeile cu care ai fost au făcut copii? Păi unele au făcut. Normal. Divorțez! Cine ar fi crezut? Te-am luat gândindu-mă că oricum cu mutra asta ta ești cu minte. Deoarece cu succesul tău la femei nu-ți poți permite luxul să fie femeia ta așa ca el. Și când colo tu ce să vezi? E ceva. Au toate familii, au copii. Ce credeau că rămân sterpe după mine? Nu! N-au rămas. Toate sunt căsătorite acum, au familii, au copii. Ce credeai că rămân sterpe după mine? De ce te iei de fața mea? Dacă semănam cu Alen Delon, crezi că te mai luam pe tine? O luam pe Gina lui Brigida. Și de ce ai luat decizia să rămâi cu mine pe viață? Pentru că mi-am analizat capacitatea de seducție și m-am dat seama că mai mult nu pot. Și atunci trebuie să mă alimentez cu ce am. Atunci când mâncarea este proastă la o nuntă, compensez provocând o bătaie. Și-mi iese. Pe onoarea mea că mi iese. Mai ales când și mireasa este la fel ca mâncarea.